Care este situația acolo? Cum vin oamenii de acolo la medic, în general? Da, vin. În general vin. Deci v-am spus, în general sunt foarte grijuli cu sănătatea lor, spre deosebire de, eu știu, alte comunități de romi, aceștia răspund destul de bine la solicitări și vin pentru orice afecțiune, vin la medic. Uitați, vin tot timpul. De ce ai venit astăzi la medic? Am venit să văd cum mai merge sarcina. Și am venit fiindcă mi-a spus că trebuie să vin. Ai făcut până acum consultații periodic? Da, am făcut. Da? Da. Ai fost și la ecograf? Da, la titul la noi aici și da. Se poate face la Titu? Da, se mai poate. Și majoritatea consultațiilor le-ai făcut acolo sau ai venit aici în Românești? Și aici și la Românești la noi și la titul. Și aici ce consultații faci? Aici și mă consultă, îmi dă doar rețete, doamna doctor, medicamentele și acolo îmi prescrie doamna doctor ce trebuie să fac. Și până acum ai luat medicamente? Da, am mai luat că am probleme cu rănichii și trebuie să merg cu tratamentul înainte. Și până acum sarcina cum a mers? Până la 4 luni de zile am mers bine, dar când a început să miște, mi afectează așa rănichii și trebuie să stau mai la pat. Și în a câta lună ești acum? A 6-a lună. A 6-a lună. Da. Ești la primul copil? Nu, la al 3-lea. Al 3-lea. La al 3-lea. Și ceilalți ce vârste au? 7 ani, jumate și 6 ani. Să-ți trăiască. Mulțumesc, să rămână. La ce vârstă ai făcut primul copil? La 16 ani jumate. La ce vârstă te-ai căsătorit? La 17. 17 ani. Și imediat ai făcut și copilul. Da. La școală ai fost până acum? Am fost. Până în ce clasă? La 7. De la câți ani te-ai măritat? De la 15 ani. Și la 17 ani am avut primul copil, pe care a urmat și al doilea acum. Sunt multe cazuri de fete tinere care se căsătoresc aici? Multe, da. Cam câte? Cam, să zicem, 3 sferturi. Cam la 14, 15, 16 ani, cam asta este vârsta. Bine, sunt și care se căsătoresc la 18, la 20, dar mai puțin. Și dumneavoastră, ca medic, sunteți de acord cu astfel de căsătorii și mai apoi cu nașterea unor copii? Eu nu sunt de acord cu astfel de căsătorii, pentru că o căsătorie presupune apariția unui copil pe care trebuie să știi să-l îngrijești, să ai responsabilitate, dar asta e mentalitatea aici. Asta este. Deci dacă nu se mărită, nu se căsătorește până la 16-17 ani, ceva nu e în regulă. Dumneavoastră câți copii aveți? 5 copii. Cel mai mare? 11 ani, da. 2 ani, fetiță. Da. Și la câți ani ați făcut-o pe prima? 19 ani. Destul de mare. Da. Am 32 de ani. N-ați vrut să vă măritați de vreme? Nu, n-am vrut să mă mărit de vreme, pentru că dacă vă măritați de vreme, face și copiii de vreme. Așa că am fost la o limită vârstă, de 19 ani. În general, fetele se mărită destul de vreme, nu? Aici. Se mărită destul, eu știu. La 16, 16, 14 ani, la 13 ani. De la... Copiii, cum vă e? Vă e greu să aveți grijă de ei? Mai e negreu, mai bine, asta e problema. Dacă faci, trebuie să le cragi, să le tragi normal. Copiii sunt sănătoși? Au avut vreo problemă? Nu are probleme, nu sunt sănătoși copii. Și cât ați fost însărcinată, cum a fost? A fost greu? Nu a fost greu, că n-am știut să mergem la un medic, am știut să facem o analiză, am știut toate alea. Ați fost la controale periodic?
Dar peste tot am fost. Până la București, până dacă ne area puțin greu. Am fost. Da. Când a început acest proiect? Proiectul a început în octombrie anul trecut și va dura faza pilot, pentru că asta este acum, până în octombrie anul acesta. După care, pe baza rezultatelor, noi sperăm să îmbunătățim într-un fel situația acestor copii. Pe baza rezultatelor încercăm să extindem la un nivel mai mare. Categoric așteptăm sprijinul financiar al sponsorilor. Deci să înțeleg că până acum nu ați făcut o evaluare a proiectului sau ale primelor rezultate. Nu, pentru că proiectul a început cu o pregătire a personalului care va lucra în proiect. Practic, el a început cu lucru în comunități din ianuarie. Până în prezent avem circa 350 de persoane incluse în acest proiect, gravide, mame și copii. Majoritatea sunt copii. Targetul nostru până în octombrie este de 1000 de persoane. Așa că suntem de-abia la început. Cea mai gravă situație este că mortalitatea infantilă este un capitol sumbru pentru România. Suntem țara cu cea mai crescută rată a mortalității la copiii de până în 5 ani, de 2 ori mai mult decât media celorlalte țări membre UE. Destul de demoralizant, nu? Vă las pe dumneavoastră să trageți concluziile. Continuăm cu rubrica noastră numită Cum se face. Și de această dată ne întâlnim cu un meșter argintar. Și dacă sunteți curioși cum se face o brățară de argint, acum puteți afla. Să ne explicați ce vreți să faceți. Deci prima dată trebuie decălit argintul ca să poată să devină mult mai maleabil la lucru. Este o tehnică foarte veche care o ceau strămoșii noștri. După aceea continuăm curiozitatea foarte multor meșteri consacrați din ziua de azi, care rămân impresionați de tehnica care noi o folosim în zilele noastre. Deci unii au renunțat la tehnica asta de topire a argintului. Foarte mulți au renunțat la această tehnică datorită faptului că s-au modernizat marea majoritate a modului de lucru manual. Dar noi vrem să păstrăm tradiția și vrem să o ținem așa cum am învățat. Vă place ceea ce faceți? Să știți că îmi place și am învățat cu drag acest meșteșug de la bătrânii mei. Și s-a păstrat până acum datorită faptului că s-a pus suflet. Foarte mult suflet, pot să spun că s-a pus. Chiar dacă a fost și este foarte greu. Dar în ziua de azi de ce nu se mai continuă tradiția? Nu se poate trăi din asta? Una că nu se poate trăi, dar sincer să fiu, nici nu suntem ajutați. Cum nu sunt nici lingurarii, cum nu sunt nici spăitorii, cum nu sunt nici argintarii, cum nu sunt nici cazangii, cum nu sunt nici... Fiecare cam, pot să zic că a început să descurce pe cont propriu. Și acum deja începe să semene cu o brățară. Deja începe să-și ia forma unei brățări. Bun, în ce stadiu suntem acum cu brățara? Suntem, după ce am finisat-o, am făcut
puțin model cu ea, puțin încrustări de model în care trebuie refăcute, ceea ce imediat o să vedeți cum se face. Acum trecem puțin la rectificarea gravurilor. Să arate cât mai manual. Nu trebuie să aibă o formă geometrică perfectă, pentru că atunci înseamnă că nu mai este manual. Că nu este pasiune și nu este dăruire în ceea ce faci, nu se poate face absolut nimic. Bun, ați terminat gravura, acum Deci, începem acum ne lustruirea. aflăm în stadiul de finisaj, ultimul finisaj. Deci această brățară, care este, pot să zic, terminată, o vedeți dumneavoastră, este o brățară care se porta foarte bine și în zilele noastre de astăzi se poartă foarte mult, dar ele s-au făcut cu foarte mulți ani în urmă, se purtau de străbunicii noștri. Aceasta a fost ediția de astăzi. Vă aștept și săptămâna viitoare la aceeași oră. Sunt Loredana Dumitru și până atunci să trăiți mișto!